Poate-i ultima chemare pentru tine. Ești chemat să ai salvare la Iisus. Poate-i ultima chemare, nu știi mâine dacă vei mai fi în viață, prieten drag. Acum te întoarce la Iisus, întoarce-te la Dumnezeu, să fii iertat și mântuit. De azi să fii copilul Său. Auzi chemarea? Domnul te cheamă, mărire Lui. Cât de scurtă este viața omenească, ești un abur, ești o umbră pe pământ. Călător spre veșnicia ce te așteaptă, unde vei pleca tu, prieten, în curând. Acum te întoarce la Iisus, întoarce-te la Dumnezeu, întoarce-te să fii iertat și mântuit. De azi să fii copilul Său. Ai dreptul acesta. Dacă te întorci, ai dreptul să fii copilul lui Dumnezeu. Evanghelia te cheamă azi pe tine, din pierzare să te întorci la Dumnezeu. Nu pleca nemântuit în veșnicie, o te rog, primește-L azi pe Fiul Său. Acum te întoarce la Iisus, întoarce-te la Dumnezeu, să fii iertat și mântuit. De azi vei fi copilul Său. Crede-L. Dacă tu crezi, îl vei primi pe Domnul Iisus. O, ascultă azi cu inima chemarea ce ți-o face Dumnezeu ce te-a creat. Vino, prieten, chiar acum primești iertarea. Vino să-L primești pe Domnul minunat. Acum te întoarce la Iisus, întoarce-te la Dumnezeu, să fii iertat și mântuit. De azi să fii copilul Său. Acum te întoarce la Iisus, întoarce-te la Dumnezeu, întoarce-te să fii iertat și mântuit. De azi să fii copilul Său. Lăudat fie Domnul!